Jibouanii au avut parte de un seminar în cadrul căruia au putut afla care sunt aspectele de care trebuie să țină cont în comunitatea online, pe rețelele de socializare, astfel încât mesajul să fie bine transmis și înțeles. Un atelier de folosire a instrumentelor social media pentru schimbare socială a avut loc joi 24 mai la Jibou, o întâlnire care i-a învățat pe participanți cum să se raporteze la spațiul virtual și cum să transmită corect un mesaj. Ieri, împreună cu reprezentanții instituțiilor și mediului privat din localitate, am avut un atelier de folosire a instrumentelor social media pentru schimbare socială. Știm cu toții că publicul s-a mutat în online, că toată lumea folosește pentru promovare instrumente social media și Asociația Centrul de Cercetare și Formare din Baia Mare, împreună cu Primăria orașului Jibou și cu Asociația Vici Juventum, ne-am dorit să ne unim eforturile alături de reprezentanții instituțiilor locale în a folosi aceste instrumente social media pentru a provoca și a promova totodată o schimbare în bine și în mediul virtual din localitate. Am avut participante la bibliotecă, de la Casa de Cultură, școlile au fost prezente. Practic a fost un seminar deschis, un seminar gratuit în care cei care și-au dorit să învețe mai multe despre cum se pot folosi optim aceste instrumente și despre cum transmitem sau ne unim mesajele astfel încât mediul virtual din orașul Jibou și din împrejurimi să fie unul pozitiv și benefic pentru utilizatorii din zona în care noi avem proiectele. A fost un seminar deschis și un seminar care s-a construit împreună cu participanții, pentru că fiecare a fost cu nevoile lui de comunicare, fiecare a fost cu dificultățile de comunicare pe care le întâlnesc în mediul online. La seminar au participat 18 persoane, au fost 18 participanți și a avut loc în sala de ședințe a primăriei orașului Jibou. Cât despre feedback-ul venit din partea participanților? A fost unul evident pozitiv, mai mult decât atât, au fost mulțumiți că au descoperit lucruri noi, lucruri care îi pot ajuta în campaniile de comunicare pe care le desfășoară. Au învățat mai multe despre ce înseamnă, o să numim așa, viralitate în mediul online și cum se propagă informația, cum pot să optimizez această propagare a informației și când vorbim despre social media pentru o schimbare socială, cam cum trebuie transmisă informația astfel încât să genereze o schimbare pozitivă și nu una negativă.